Astăzi vom reacționa la tobogane cu apă care sunt atât de periculoase încât ar trebui să fie interzise. Și nu exagerez absolut deloc, băi și fete. Doar uitați-vă cum se numește videoclipul la care urmează să reacționăm. This water slide should not exist, care în traducere în română înseamnă acest tobogan cu apă nu ar trebui să existe. Iar în videoclipul acesta ne arată că cele mai periculoase tobogane cu apă din lume. Primul, fraților, se află în Daimao, habar am unde e zona asta, însă că acest tobogan cu apă are niște efecte într-un fel care te fac efectiv să le șingeri, pentru că se joacă cu capul tău. Acum, la început nu prea văd niciun efect, adică pare un tobogan cu apă normal. Deci că dacă te duci mai în față, o să fie niște efecte foarte ciudate și s-ar putea să le șini. Mai ales dacă nu-ți place să vezi culori, nu știu ce și chestii de genul. Ok, hai să vedem. Momentan v-am zis, nu prea se vede nimic, adică mi se pare ciudat. Voi ați văzut aia? Bă, era toboganul spart? Bă, fraților! Bă, fraților, ce e asta? De ce e asta spart așa? Ok, asta nu e ok. Bun, bă, unde sunt efectele? Hopa, ia vedeți, cred că încep. Ok. Bă, ăsta, na, e roșu, nu e neapărat un efect. Ok. Ok, bun, efectele astea sunt interesante. Ok. Mamă, bă, stați puțin, băi și fete, eu aș vrea să mă dau un ăsta, bă, arată prea mișto, ești nebun? Ia să mai dăm în spate. Bro, arată prea mișto, man, adică, na, poate există șansa să le șini să o iei asta, bă, dar arată prea mișto, ești nebun, mamă, bă, eu m-aș da în chestiile astea. Wow, cât de tare, mai ales efectul ăsta care urmează acum, ia vedeți. Bă, cât de tare e, bă, e prea tare. Bă, uite că și asta se distrează, bro. Bă, e prea șmecher, ești nebun. Holy shit, bă, e prea tare. Mamă, și lung rău de tot. Bă, de cât timp ne uităm aici, de un minut și ceva, mamă, cât de tare, wow. Bă, frate, vreau să mă dau și eu în toboganul cu apă din Daimao. Bă, e prea tare, ești nebun? Bă, e mult prea tare. Vreau și eu, bă, cât de tare e. Asta a luat o razna, mamă, cât de mișto. Hai să vedem următoarele. Ok, băi, și vede, deci acesta este un tobogan cu apă din Italia. Și știu ce urmează să zică băiatul. În genul ăsta de tobogane cu apă poți să... Am văzut și odată o filmare pe TikTok unde s-au întâmplat niște chestii foarte nașpa. Poți să rămâi blocat, gen. Adică tu ești pe aici, în bolul ăsta gigantic și tu după trebuie să te învârți până când ajungi acolo, știi? Bă, dar dacă tu rămâi blocat acolo, că există o șansă foarte mare. Bă, tu practic nu pățiși nimic, că ai rămas blocat aici, mare chestie. Te duci acolo singur. Însă, de acolo, vedeți de acolo, iese altul și ăla iese în viteză și dă în tine și vă spargeți amândoi capul, știi ce zic? Nu știu dacă o să se întâmple aici, dar așa se poate întâmpla. Ia vedeți. Gen, e foarte simplu. Te duci în față și ajungi în bolul ăla gigantic. Uite că sunt doi. Însă acolo poți să te blochezi foarte ușor. O, ce mișto sunt astea. M-am dat și eu în tobogane cu apă care aveau fix luminițe de-astea. Cred că e ceva foarte cunoscut așa să aibă luminițe de-astea. Ok, bun. Și aici, gen, poți să te blochezi, că tu tot trebuie să te întorci, știi? Și na, dacă nu iese niciunul de acolo, nu-i mare chestie. Bă, dar poate să vină unul în viteză și să fie rip. Poate ăștia chiar se blochează, men. Ia să vedem. Chiar sunt curios. Hopa. Hai că au prins-o. Hai că au prins-o, Și gen, bă, uite, ia atât de mult cum știe ăla din spate să nu vină tare. Hopa. Ia vede, s-a blocat, ce-am zis adineauri, ești nebun? S-a blocat, uite. Trebuie să împingă amândoi. Da, uite, asta n-a fost chiar atât de rău, n-a fost mare chestie, dar poate să se întâmple și mai rău, știi ce zic? N-a fost mare chestie, fie vorba între noi. Oricine ieșea din situația asta. In this next clip, we have the Anaconda water slide in Belgium. Now, a lot of people are actually afraid to go on the slide because it's like going through a dark cave. Bă, ce cu toboganul ăla, fraților? De ce e atât de mare, atât de larg? And then you can decide if you would go on this water slide. Anyways, let's check it out. Deci că e din Belgia, toboganul Anaconda. Mamă, dar ce mare e, bro. E probabil de aia să te dai cu 4, știi? Mamă, dar cât de mare e. Da, chiar e ciudat rău de tot dacă stai să mă întreb pe mine, adică... Da, nu prea arată ca un tobogan, chiar arată așa că...
Ești într-un loc în care n-ar trebui să fii, ești în backrooms. Știi că e prea mare locul. Uite, și ăsta se dă singur. Ok, poate are pe cineva în spate, dar... Bro, e ciudat rău de tot. Ok. In this next clip, we have one of the tallest water slides in the world. Now, apparently, this one has been shut down because it is way too steep, and if you don't go down it correctly, you could literally fly off. Bro, ok, deci că a fost închis acest tobogan cu apă pentru că a fost făcut prea nebun. Trebuie să ai o poziție corectă, că dacă nu se întâmplă chestii. Foarte multor oameni, fraților, nu prea le place să se dea pe genul ăsta de tobogane pentru că, bă, nici nu e o experiență prea nebună. Adică pur și simplu stai și îți intră apa în față, că eu m-am dat de foarte multe. Deci îți intră apa în față, nu e așa când vezi toate culorile alea. Bă, dar mi se pare tare, mi se pare așa, puțină adrenalină, știi ce zic? Că te duci rapid, rău de tot și nu poți să respiri, pentru că nu respiri apă, nu că te neci. O să vedeți și la băiatul ăsta, poate o să vedeți, intră așa apa în față, știi? Mi se pare că e un boost de adrenalină. Așa mi se pare, știi? Nu e o experiență de aia să vezi, că nici n-ai ce să vezi, aici. Te duci tare și ți intră apa în față. Haide, frățioro. Let's go, dai, frățioro. Hai, ready. Mamă, de-aia nu stă bine, frățioro, trebuie să stai așa într-un fel. Uite, vedeți? Îți intră apa în față, câteva secunde, nu știu ce. Bă, da, asta, nu stați cum asta fata aia. Trebuie să stai așa, lipitici de bun. N-ai alte șanse, trebuie să stai așa neapărat. In this next clip, we have a water slide. Ia vedeți, băi și fete, ce am vorbit eu înainte. Fiți atenți, că aici e că o să se întâmple. Am văzut un videoclip asemănător pe TikTok. Ia vedeți. Ia vedeți, uite cum vine aia, bă, să te lovești. Că vin prea rapid. Uite, uitați-vă, fix ce am zis eu, bro. Uitați-vă. Uite, bă, dacă ăla se ducea puțin mai sus, ăla erau. Uite, băi, se duce prea rapid. Și vin și prea mulți. O să se lovească cineva, e cam imposibil să nu se lovească. Mamă. Asta, ce am zis, ești de bun? Ce am zis? Na, nu e mare chestie, dar... Mă, și cum pic acolo, mi se pare ciudat, bro, adică data trecută avea o pâlnie de-aia, nu știu, aici mi se pare mai ciudat. Mamă, dar pică ăștia în prostie, ești nebun? Next clip, we have a really dark water slide in Switzerland. This one is ok, asta e în Austria. E în Austria și e foarte mult întuneric. Hai să vedem. Mamă, dar și ăsta ce mare e, fraților, ești nebun? Pă, micuțul ăsta se duce acolo, se pierde. Mamă, ce tare e asta, că vezi acolo când e liber. Să nu se întâmple ceva aici, nebun. Micuțule, te-ai dus în întuneric, nu te mai salvează nimeni, îți zic de pe acum. Glumeam și eu, mă, așa. E și ciudat acum, că îi vezi pe ăștia cum se duc înăuntru, parcă îi mănâncă întunericul. Ia să vedem. Uite, parcă l-a mâncat întunericul, ești de bun, că n-a apărut niciunde. Ia vedeți că și ăsta acum se pregătește. Dar trebuie să aibă lumini. Bă, și așa e horror, gen, dacă e roșu. Bă, la mic a venit înapoi sau stai altul? Cum a venit, bă, frate, înapoi, așa rapid? Ok, deci se bagă aici. Uite, vedeți că are niște lumini acolo. Bă, dar n-ai ciudat că e negru totuși, știi ce zic? Asta chiar e ciudat. E cam ciudat dacă stai să mă întreb pe mine. N-a fost mare chestie. N-a fost mare chestie. Mamă, ia, hai să vedem și asta. Bro, mamă. Mamă, bă, fraților, cred că asta e destul de periculos, adică dacă vii cu o viteză mare, poți să sari peste, pur și simplu. Gen, să sari peste astea de la topogan. Ia să-i vedem când o să se dea băiatul ăsta, uite. Ia uitați-vă, men. Bă, chiar asta cred că se întâmplă. Bă, v-ați prins? Bă, frățio, cred că fix asta s-a întâmplat, ești de bun? Cred că cineva s-a dat pe topoganul ăsta și vedeți că te duce stânga-dreapta, poți să ieși de aici, că habar n-am, plasticul ăsta
părțile astea din topogan sunt puse după. Da? Deci vedeți acolo că se vede că sunt puse după. Băi, ești nebun? Pentru că uite, dacă vii aici, uite! Uite, bro! Dacă vii aici, dacă nu erau astea puse... Ăla erai. Vezi, ești nebun? Mamă. Ăla erai pe bune. Băi, e tare, dar e foarte periculos, bro. Mai ales dacă n-ar fi alea. Plus că ăsta e undeva în munți, bro. Te-ți dai cu capul de pietrele alea. Doamne, iartă-mă, ce se poate întâmpla. Dar e tare. M-aș da și eu în astea. Da? Bun, și aici s-a terminat. Băi, și fete, scrieți la comentarii în care topogan v-ați da. Băi, eu în primul. Băi, e prea nebun topoganul ăsta și în ultimul. M-aș da. Băi, de fapt, m-aș da în toate... Nu m-aș da în ăsta. În ăsta nu m-aș da. Ăsta nu mi se pare deloc cool. M-am dat de câteva ori în ceva de genul, nu mi se pare cool. Ăsta nu mi se pare nimic special. Ăsta e cam scund, adică zice aici că e cel mai mare, unul dintre cele mai mari din lume, dar nu, adică chiar nu e. E destul de micuț, asta se uită asta în spate, cumva. Nu știu, mi se pare destul de micuț, băi și fete, nu e chiar atât de înalt. Scrieți voi la comentarii.